Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu previziunile pentru ziua ce urmează, pentru perioada ce urmează, în funcție de momentul în care accesați voi acest clip. Informațiile de aici sunt atemporale. Luați, vă rog, ceea ce rezonează cu voi și ce simțiți că se aplică pe situația voastră de viață. Eu voi exprima un potențial și voi citi energia din câmpul de energie, din mentalul colectiv. Dacă nu rezonează cu voi, înseamnă că nu am fost aliniați astăzi sau nu am fost pe aceeași frecvență, lungime de undă. Vă doresc să aveți o zi minunată, să vedem despre ce este vorba. Mesajul va fi construit pentru vibrația numărului 13, prin perspectiva lui Richard Rudd, în cartea Cheile Genelor. Numărul 13 lucrează în parteneriat cu numărul 7. În consecință, vorbim despre disonanță, empatie, discernământ, dar și despre virtute, călăuzire sau separare. Este o energie foarte puternică care implică colectivul, noi toți la nivel de umanitate. Sunt lucruri care se petrec în lumea largă, care ne pot influența pe noi toți la oaltă, dar și pe fiecare dintre noi individual. În momentul în care eu înregistrez această emisiune, avem parte de evenimentul de lună plină din Leu, care vine cu o concluzie în ceea ce privește propria mea voință, ce vreau eu. Și pentru că în momentul în care înregistrez, Mercur este în conjuncție, în Vărsător cu Soarele, adică sunt fix aceste două frecvențe una lângă cealaltă, avem de-a face cu puterea colectivului. Ce vreau eu are legătură cu ce vrea întreaga lume sau ceea ce se întâmplă în această lume este tot una cu ceea ce vreau și eu, pentru că Vărsătorul înseamnă masele mari de oameni, înseamnă instituțiile mari de tipul bănci, dar bănci care sunt un lanț de bănci internaționale. Vorbim aici și despre schimbarea de paradigmă și despre noutatea către care ne îndreptăm toți. Vorbim și despre tehnologie, vorbim și despre faptul că putem face niște descoperiri colosale în zilele ce urmează, care fac bine tuturor. Sunt așadar lucruri care nu știm de unde apar, însă cu cât suntem mai puțini egoiști în perioada ce urmează, cu atât mai mult bine putem atrage, putem atinge foarte ușor frecvențe înalte, de unde putem manifesta binele propriu, dar și binele suprem al tuturor celor care ne înconjoară. Este o zi a empatiei, este o zi în care, dacă faci ceva, gândește-te și la tine și la aproapele tău și la cum formulezi afirmațiile pentru a putea manifesta. Mercur se află în acest moment la 26 de grade și 13 minute. 26 este invizibilitatea, iar 13 spune empatie. Fă tu bine și nu spune nimănui. Fă bine de câte ori ai ocazia și mergi mai departe pe drumul tău către viața ta, pentru că atragi lucruri bune. Sunt lucruri pe care poate nu le vezi declanșându-se deodată, așa în fața ochilor tăi, dar care cu siguranță îți vor întoarce un rezultat pe măsură. Bine faci, bine primești. De asemenea, încă îl avem pe Marte în rac, în retrogradare la 17 grade, iar acest lucru spune: hotărăște-te. Care ți este direcția? Cum te poziționezi tu în acest cadru, în această echipă, în această familie? Așa cum am spus, în parteneriat cu Saturn ne va ajuta să nu ne pierdem cu firea, să nu ne enervăm în perioada ce urmează, tocmai pentru a putea urca, pentru a putea accesa acele frecvențe înalte despre care vorbim. Și sunt momente cheie în viețile noastre, li se mai spune Nexus Point sau răscruci de drumuri în care lucrurile pot fi foarte bune, pentru că Jupiter și-a reluat mersul direct în Gemeni la 11 grade și aici vorbim despre disonanță cognitivă și despre posibilitatea de a corecta, de a te întoarce din drum, de a reevalua niște situații de viață foarte importante pe care le poți acum descurca. Din umbră, de nicăieri, apare pentru tine o soluție când faci bine. Însă fă bine pentru că ești bun. Și atât. Să vedem ce ne spune și oracolul. Am reușit în sfârșit să scot toate zodiile. Vă rog să mă credeți că am fost într-o goană nebună printre toate prioritățile și toate responsabilitățile pe care le am și aș vrea să le fac mai repede pe toate, dar sunt doar una. Și atât pot face pentru moment. Îmi doresc să mă pot organiza mai bine și nu are legătură cu modul în care gestionez eu situațiile de criză sau interferențele din viața mea, ci cu responsabilitățile pe care le am în familia mea și așa, ca și vouă, mi-apar lucruri neprevăzute și atât pot face. O zi de sărbătoare, un motiv să sărbătorim.
Ce? Empatia, compasiunea, viața. Pentru că, deși avem senzația că nu putem obține lucruri bune, că toate eforturile noastre nu se îndreaptă către nimic și că se duc în eter, cu cât suntem mai conștienți de ceea ce facem și de ceea ce gândim prin discernământ, cu atât mai ușor suntem călăuziți de conștiința noastră superioară și de sursa primordială să ajungem acolo unde ne este potrivit, unde trebuie. Ce este al nostru este pus deoparte. Cei care v-ați simțit că v-ați îndepărtat sau care ați simțit că v-ați îndepărtat foarte mult de lucrurile pe care vi le doriți, reevaluați un pic nivelul de credință și cadrul în care vă aflați acum, pentru că ceva este disfuncțional acolo și s-ar putea să împingeți un perete, să vreți să deschideți ușa, dar în fața voastră este de fapt un zid. Datorie achitată. Vedeți un moment de bucurie, un moment în care la unison lumea întreagă astăzi vibrează compasiune și iubire și sigur că prin aceste frecvențe înalte suntem ajutați de mentalul colectiv să fim bine, pur și simplu să fim bine, să fim. Poate fi vorba despre un eveniment pe care îl organizezi, despre o zi de naștere la care ajungi, despre o celebrare în sfârșit, despre o eliberare, despre o situație care se ajustează, se remediază și tu respiri ușurat. Aici avem libelula, luminare, chimie, magie, descoperire de sine, coduri de lumină care se trimit către noi. Codurile de lumină sunt plasmă, energie venită de la soare pe care din păcate îl vedem din ce în ce mai rar pentru că avem această plasă, să spunem, țesută de ceață și de energie joasă care ne înconjoară pe toți. Dacă toți oamenii la unison ar gândi acum apare soarele, soarele ar apărea. Forță foarte creativă și cineva sau ceva foarte excepțional te bucură astăzi. O surpriză. Vezi, ai două oportunități. Să rămâi în situația în care ești, pesimist, supărat, îndurerat, sau să faci tot posibilul să îți controlezi mintea și emoțiile, devenind stăpân pe propria ta viață, pentru că poți manifesta ceva absolut colosal și uite că iese soarele. Pentru că tot vorbeam despre el, avem numărul 19, timpul perfect aliniat. Originile tale, Marte din Rac, îți poate aduce soluționarea unor situații de viață complicate din trecut și își va relua mersul direct spre sfârșitul acestei luni. Situație care va progresa către destinația dorită de tine, către deznodământul dorit de tine, însă pas cu pas. Ceva legat de longevitate, o reușită, uite că a mai trecut un an, uite că ai reușit în sfârșit să obții ceva, să rezolvi niște lucruri, o situație care trece testul timpului. Timp care nu este liniar, totul se întâmplă acum, acum, acum. Acum poți crea un cadru, o situație, o poveste de dragoste, poți materializa ceva din ceea ce îți dorești, fără să te gândești nici la viitor, nici la prezent. Concentrează-te pe ce ai de făcut zilele acestea pentru că poți reuși ceva absolut fantastic și colosal. Este armonie, este o evoluție incrementală de la pas la pas, de la zi la zi. Poți vedea îmbunătățiri în ceea ce privește o situație anume. Provocări. Situație, loc de muncă și vindecare interioară. Sigur că au fost toate acestea la oaltă deodată, pentru că am trăit cumva sub un asediu de provocări emoționale în ultima perioadă, cu atâtea planete în retrogradare. Și uite că se luminează calea noastră, se luminează calea ta și poți pătrunde prin această pâclă, prin această plasă de energie, prin propria ta lumină. Pe de altă parte pot fi, financiar vorbind, niște datorii care se achită, pot fi niște situații pe care le soluționezi în sfârșit, o promisiune care este ținută, ori a ta, ori a cuiva drag ție, ori a unei persoane de interes, pot fi acțiuni în instanță care se soluționează acum, niște litigii pe care le poți rezolva, o mediere, o împăcare. Toate acestea la unison.
Împăratul, 10 de cupe și temperanța. Cu cât ești mai stăpân pe tine și pe viața ta și pe gândurile tale aici în zona de relații, cu atât mai bine îți va fi. Cu cât ești mai liniștit, cu atât mai fericit vei fi. Cu cât ești mai bine, cu atât mai bine îți va fi. Cei care sunteți singuri, vedeți, aici este împăratul și vi se spune așa: pentru a intra într-o relație, pentru a avea parte de relație, trebuie să ai foarte mare încredere în tine însuți sau însăți. A intrat Venus în berbec, ea este Venus în berbec, care aduce magnetism. Pe de o parte aduce impulsivitate, pe de altă parte aduce foarte multă atracție, foarte mult curaj și încredere. Toate acestea trebuie ținute în echilibru pentru a putea obține ceea ce vă doriți, pentru că puteți întâlni pe cineva care să vină către voi și este un fel de ca și făcut, consideră împlinit acest fapt, consideră împlinit această dorință, atât că veți atrage pe cineva așa cum sunteți voi, nu cum vă doriți ca cineva să fie. Cei care sunteți în relații deja formate, încredere foarte multă, optimism, doză de optimism, să faceți ceva anume sau să vă puneți în practică niște planuri, să reușiți ceva precum v-ați propus. Pe de o parte, atenție la impulsivitate, la lupte pentru putere, pentru că Venus în berbec este o Venus îndrăzneață, este o Venus care se îndrăgostește repede, este o Venus care vrea acum, ba chiar ieri. Un pic de calm, un pic de liniște, aceasta este energie de pești și acesta este energie de săgetător. Ambele semne sunt guvernate de Jupiter, iar Jupiter este în Gemeni. Lucruri care se pot întâmpla, dar poate fi ori alb, ori negru, pentru că Jupiter este la 11 grade Gemeni și 11 înseamnă întuneric sau lumină. Astfel încât, în relații, în această perioadă sau în perioada ce urmează, lucrurile pot merge ori către bine, ori rămân neschimbate și tonul îl dați voi prin a vă ridica vibrația și prin a lăsa deoparte orgoliul, ce ai făcut tu, ce am făcut eu, ce ai zis tu, ce ai zis în anumite situații. Este vorba despre o resetare așa la nivel interior în care spunem ok, hai să ne concentrăm pe ce avem de făcut. Poate fi responsabilitate sau responsabilizarea partenerului, poate fi foarte multă atenție, poate fi o perioadă în care unii dintre voi plecați în călătorii, este iubire, este înțelegere, este empatie și compasiune între voi în perioada ce urmează, în urma unor decizii pe care le luați. Cei care ați fost separați, puteți avea un moment din acesta deodată în care să vă întâlniți sau să discutați, să vină din partea amândurora această nevoie de a sta de vorbă pentru a clarifica lucrurile. Poate fi un moment absolut fantastic de tip sincronicitate în care să cunoașteți pe cineva, iar pentru unii dintre voi această perioadă aduce fix punctul culminant în care luați o hotărâre în ceea ce privește relația voastră, pentru că ceva are nevoie de o soluție sau de o concluzie. Ori împreună, ori separat, spune Jupiter acolo la 11 grade Gemeni. Aici avem lumea pe care o ascund pentru că este sexy, 7 de bâte și 8 de bâte. O discuție, o hotărâre. Iau o hotărâre, ceea ce gândesc, spun, comunic și măcar mă așez în pat liniștit seara la somn. Este o concluzie, este o călătorie. Pentru cei singuri, exact oportunitatea de care aveți nevoie să puteți întâlni pe cineva. Nu astăzi, nu mâine. Această oportunitate, dorință, aliniere, creează de acum începând un potențial, un context, o situație prin care voi să cunoașteți pe cineva. Cei care sunteți deja în cupluri, aici este ceva extraordinar de bun. Unul dintre voi ia o hotărâre și este o hotărâre foarte benefică, faceți o călătorie împreună, vă simțiți foarte bine, vă regenerați. Cineva aici ia niște hotărâri extraordinare care întorc un rezultat foarte bun. Poate fi vorba despre un berbec, poate fi vorba despre pești săgetători, poate fi vorba despre foarte mult săgetător aici, dar și leu. Această lună plină va duce niște concluzii. Va duce o dorință îndeplinită. Pur și simplu leul spune voința mea, generozitate, iubire, strălucire, strălucești, micuță stea. Exact așa. Vă veți simți bine în perioada ce urmează, în zona relațiilor, în zona de parteneriate cu absolut oricine. Sunteți vizibili, cuvântul vostru chiar contează. Și de asemenea este cineva aici foarte hotărât în ceea ce te privește pe tine, vrea ceva și cumva dorința sa este una plină de empatie, este una care vă apropie sau vrea să știe un răspuns din partea ta, vrea să știe ce ai hotărât tu, dacă vă
regăsiți, vă împăcați, continuați sau vă separați. Cineva își caută drumul spre tine. Este aici o anume persoană care ia o hotărâre în ceea ce te privește sau tu iei o hotărâre. Mai este cineva care luptă pentru tine. Face tot ceea ce îi stă în putință pentru tine. Veverița. Energie foarte multă. Pregătiți pentru absolut orice. Pe de-o parte, sunt lucruri care ies la suprafață. Sunt niște lucruri care acum se rezolvă. Uite, ne înțelegem, ne spunem ceea ce avem de spus și ne vedem de viață. Ne liberăm, spunem ce avem pe suflet. Toată lumea asta spune cărțile pe masă. Sau în perioada ce urmează, când accesați voi clipul, vă reamintesc că este un potențial pe care îl puteți manifesta sau nu. La nivel financiar avem luna, 6 de monede și cavalerul de cupe. Ceva bun se întâmplă la locul de muncă sau puteți achita o datorie chiar dacă nu știți cum. Aveți aici un stres la nivel financiar pe care îl puteți acum rezolva. Se soluționează. De unde? De nicăieri apare o soluție. Nu trebuie să știm cum, ci trebuie să avem încredere că se poate. Pe de altă parte, la locul de muncă poate exista pentru unii dintre voi un admirator secret. Există aici cineva care ori te protejează, este de partea ta, te sprijină, poate fi un șef, un coleg, pur și simplu, relația dintre voi merge bine, vă înțelegeți cu oamenii aceștia, ori este cineva care te admiră în secret, dar la nivel amoros. Te găsește cineva foarte atrăgător, foarte carismatic, foarte sexy. O situație care părea de nerezolvat se soluționează. Soarele. Iese soarele, ești foarte solar. Reușești să faci foarte multe lucruri practice în perioada ce urmează. Este inclusiv o încununare a unor planuri, a unor demersuri mai vechi, unde ai avut discuții care nu s-au concretizat, negocieri de contracte, pentru contracte, acolo unde voi ai o semnătură, unde voi ai clienți noi, acolo unde poate ai avut în instanță niște înfățișări și nu se soluționa ceva sau erau amânate toate aceste demersuri. Mai poate fi vorba și despre un nou loc de muncă, cineva să te caute, să te recruteze. Se întâlnește omul cu șansa și nu trebuie neapărat să știm cum. 10 de monede, o creștere financiară, o propunere, ajutor din partea cuiva la locul de muncă sau pur și simplu, în momentul în care apare nevoia ta de bani, apare și soluția pentru ca tu să fii împlinit. Este o reușită a întregii familii aici. Este ceva și legat de familia ta, care se întâmplă și se întâmplă bine. Este o zi bună în care puteți să vă înțelegeți, să treceți peste niște neînțelegeri. Uite, 29 la 11 grade este Jupiter, ceva benefic. Aici este o energie feminină, ori te ajută o energie feminină, ori este cineva la locul de muncă care îți poate deveni partener de viață, poate reapărea, poate apărea. Soțului, soției, partenerului de viață, partenerei îi merge bine la locul de muncă, primește ceva măriri, se întâmplă ceva bun, pot veni niște bonusuri, ori din partea unei femei, ori este pur și simplu prin energia feminină. Se deblochează ceva prin această undă foarte empatică și obțineți o creștere prin copilul vostru. La nivel emoțional, nu vrei să te desprinzi de niște lucruri anume, ai niște frici, ai niște temeri. Temeri pe care, uite, împăratul, pentru că avem această suită a lui 4, te ajută sau te învață să te eliberezi de stres și de control și să încerci să înțelegi mai bine lucrurile. Pentru că acesta este arhetipul gemenilor, unde a fost Jupiter în retrogradare, Jupiter care guvernează peștii sau spânzuratul. Cât timp a fost în retrogradare Jupiter, dar și Uranus, ori ai avut lipsuri financiare, ori situația la nivel financiar a fluctuat foarte mult, ori te-ai simțit instabil, ai simțit că lumea ta este întoarsă pe dos. Începând cu această perioadă, totul va deveni mai clar. Sau ești pe punctul de a termina un proiect, de a soluționa ceva, de a încheia o situație complexă de viață, sau poți ieși din suita spadelor, care înseamnă planul astral, plan mental care ne este controlat. Gândurile noastre sunt controlate și de aici apare disonanța. Păstrează-ți calmul, liniștește-te și vei vedea soluția. Pe de altă parte, nu ai de ce să te temi. Exact așa spun aceste cărți.
la nivel de sănătate, limfă încărcată, mucozități, probleme pe zona de aparat respirator, dar și pe stomac, pe zona de microbiom. Iar la nivel de plan fizic, toate bolile pleacă din stomac, din microbiom. Microbiom care ce înseamnă? Mic, rob, îi sau este omul, adică neputința. Dacă simți că ceva îți scapă de sub control, simți stres unde? În stomac. Simți că te agită ceva, că te roade stomacul. Așa este expresia noastră populară în limba română. Atunci când te roade stomacul, apar bacteriile rele, se înmulțesc ele și te coboară în vibrație. Sus vibrația. Prin liniște, pentru că veți întreba cum îmi cresc vibrația. Liniștindu-vă și înțelegând că aveți liber arbitru și puterea să schimbați lucrurile. Suntem super oameni. Corpul acesta este cea mai puternică tehnologie pământeană existentă. Cea mai puternică. Și tu o conduci. O manevrezi. Locuiești în ea. 10 de cupe, ca și aici. Împlinire. Vindecare. Pești înseamnă vindecare. Intră și Mercur în pești în curând. De asemenea, avem și luna în pești pe parcursul acestei luni. Efecte pe termen lung. Sau are legătură cu planul eteric, planul concret, lumea realistă, reală în care trăim, sau posibilitatea să îți recreezi viața prin a proiecta o altă realitate, o schimbare de direcție. Cavalerul de monede, incremental, de la zi la zi, devine conștient și nu te lăsa tras în energie joasă. Ieși din egregorul acesta sau din suma tuturor gândurilor noastre la unison deodată, sau prin a înțelege ce se întâmplă acolo. Animalele de companie. Oh, micuța mea. Ori adoptați un nou animal de companie, ori este vorba despre persoane pe care te poți baza. Sau animalele de companie trăiesc în momentul prezent. Ele sunt în afara spațiului și timpului ca și conștiință. Deci poți trece dincolo de Matrix, respectiv în dimensiuni mai înalte, și poți manifesta viața pe care ți-o dorești, soluția pe care o cauți acum, persoana potrivită pentru tine, poate nu cea pe care o dorești, pentru că nu e potrivită pentru tine, ci cea potrivită pentru tine, care să te sprijine, să fie alături de tine și să aveți același sens în viață. Animalele, aici pe pământ, sunt aliatele noastre, sunt maestrii noștri. Cine nu are, nu o să mă înțeleagă. Cine are, o să mă înțeleagă. Și când spun asta, spun pentru că animalele au cuvântul anima, suflet. Ele sunt conectate la dimensiunea emoțională deasupra celei mentale, la suflet, la acea zonă unde noi nu prea avem acces din cauza minții noastre. Atenție să nu ia ceva de pe jos, atenție la stomac, tot așa și pentru ele. Și leoaică tânără iubirea, leoaica, ți-ai câștigat dreptul. Și aici avem o coadă de pește, o sirenă, numărul 13 despre care vorbim și luna plină din leu. Avem o lună nouă în pești, o lună plină în leu. Aceasta este luna în care puteți face o mare schimbare în viața noastră, la orice nivel, pe orice plan. O lună care vă ajută să creșteți. Trebuie să credeți, nu pe mine, pe voi. Vedem ce ne spun și talismanele. Dacă voi sau cineva drag vouă aveți vreo afecțiune acum, simptome medicale sau ceva anume, mintea vă sabotează. Este credința voastră, un tipar limitativ care vă sabotează. Arhetipul scorpionului, uterul și aparatul reproducător feminin, poate fi și masculin, colonul. Aceste lucruri au legătură cu indigestii, aceste lucruri au legătură cu blocaje, cu lucruri pe care nu le poți elimina din viața ta și poți conștientiza. De ce te oprești sau ce te întoarce înapoi sau ce te blochează? Pentru că iese soarele și te înalți.
Ai nevoie de o imagine foarte amplă, să ieși puțin din micul tău univers și să vezi mai multe lucruri, să ții cont de mai multe lucruri deodată. Niște reparații, atenție la mașină, dacă plecați la drumuri, la revizie, la acte, la documentele mașinii, de asemenea la roți, la tot ce are legătură cu mecanica auto. Ai nevoie să mergi drept, nu poți să mergi drept, ești abătut, te abați de la drumul tău, nu te abate de la drumul tău. Țineți concentrarea pe ceea ce îți dorești. Un act de siguranță, ești în siguranță. Uite, ești în siguranță. De asemenea, atenție, să șofați în siguranță, nu vă grăbiți. Nici în aplicarea la un loc de muncă, nici în ceea ce spuneți, nu vă grăbiți. Este o zi în care toate lucrurile se pot aranja incremental în ordine. În ordine. Motivația. Ce te motivează? Cineva te dorește, să știi. Cineva își dorește foarte mult să stați de vorbă. Pe de altă parte, unii dintre voi aveți de-a face cu niște oameni foarte încăpățânați pe care nu îi puteți schimba. O bucurie, o sărbătoare, niște pregătiri pe care le faceți. Vă pregătiți de ceva, pregătiți niște mese, organizați niște evenimente, pașaportul, o călătorie, niște documente pe care le puteți face, niște acte. Atenție să nu vă expire documentele voastre. Aici avem T, V și D. Te văd, da, cineva te vede. Cineva te urmărește pe de-o parte din umbră, cineva este îndrăgostit de tine și tu nu știi, ai un admirator secret, cineva te sprijină și nu-ți spune. Sau dacă faci un bine, fă un bine și ține pentru tine acest lucru. Vederea ta. Atenție la vedere. Pe de-o parte, văzul poate fi afectat de diabet, pe de altă parte, studiați cauzele emoționale pentru care nu vedeți. O separare, o împărțeală, se lămuresc niște lucruri. Al meu, al nostru, al tău, al nostru. Un vot. Sunt niște chestiuni politice care se întâmplă aici, care ne influențează pe toți în mod direct. Dovada. Există o dovadă, există un document, există o certitudine. Astăzi ai o certitudine sau astăzi cu certitudine poți începe să-ți schimbi viața așa cum îți dorești sau să te îndrepți către ceea ce îți dorești. Atenție la manipulare informațională sau la interpretarea unor contracte sau la interpretare subiectivă când vine vorba despre conversații, despre ceea ce citiți. Atenție puțin pentru că s-ar putea să fiți un pic grăbiți și să omiteți detalii. Vă mulțumesc tare mult, să ne auzim cu bine și data viitoare. Revin cu drag ori de câte ori am ocazia, să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!